κοιτάζω στη μασούρα και σ' άρεσε πολύ γύρω. Σκουλιό σαν το σημεγέ μισιά κουρά κουτί, ο έδειξε. Αν σπούλι να είναι το όνειρο μας, δεν είναι καπά κουλός. Σε μέλη λοιπόν. Και μετά βγήκαν και πρέπει με σούν τα κουτία. Ήταν καπά κουζός. Βγήκα μιέλ. Βγήκα σούς. Στο τσίντσα ουζάτη. Σα πάτρα. Esta é a antiga. Eu fui comer na Inquiaxo. E a dentura aí. Eu. Na área vou essa. Na área que nem que já vou. Já é o Guru Yajakan. Care ducei. Și el e aici mai, și aici săcut. Păi el trage săcut tot bine, că nu putem scoate de aici. Că ăsta iasă încolo. Dar pe ulița unde o are, aici? Pe ulița e aici, a șurub. Hai că vezi tu imediat. Și a patra care, pula mea, mă? Păi ăsta e a patra. Ăsta? În a patra vurea mie tare. Ăsta a drapata. Pe sărea, mă! Nu sărea. Nu sărea odin, am coborât la pantă cu el în jos. Și când trăgeai în sus, nu sărea. N-am încercat, odin, că... Atunci de ce? De ce mereai cu atria? Într-o încăneavă, trăgeam și nu-mi plăcea la pantă în sus. Are dantură uzată, acum nu putem vedea nimic. Până nu ridicăm sus, să dăm și rota. Ridicam sus cu cricul, se dă rota jos. Înțelegi? După aia demontăm capacul, scoate tănina. Păi să dăm și rota jos. Rota din dreapta. No, unde-i cricul? E în cabină. Stai că le... Uite ăsta, pinionul de la al cincea. Uite ce uzură are. Uite, a patra are, uite antura cum e ruptă, uite la el. Ia uite. La patra? Da, ia uite de aici. Ia uite, uite la a patra, cum e sărit cimentajul după dantură, uite. Uite. Oare tu ce ai uitat acolo, din oare le-am ales? Păi eu nu mai știu ce ai tu acolo. Acum dăm și rota aia jos să putem roti. Atunci le vinem pe tăche și dăm și capacul la transmisie. Urmă începem demontarea cutiei de viteză și a transmisiei finale. E strânsă tare roata, mă. S-a avut cine o strânge. S-a avut de acolo, știi? Costică o strânsă. Până îi desfaci. Până îi desfaci pe tăche acolo. Trebuie să și ridicăm, măi, cu o sticlă. Ia. Mă pic înainte. Mă iau cu o sticlă. Ce-a făcut aici? Îmi venea axul în față. Ăsta e axul principal care transmite mișcarea din reductor la tot tractorul, în pinionul ăsta îl duce, atât. Am luat zegărul la jos. Asta nici? Deci un pic încolo. Acolo. Uite șurubul tău care s-a desfăcut de la axul, de la pinionul de atac. Deci mergea pinionul față, spate. Uite. Vezi, el aici trebuie să... E în spate la rulmentul ăsta. Uite, eu.
șaiba de la șorub. Ai văzut? Dacă era numai atâta, pune șurubul înapoi, îl strângeai, trăgeai pinionul înapoi, dar acum în cazul tău trebuie să desfaci și cutia. Tătă bine, pentru că sunt pinionile uzate. Da, uite. Și aici se înfile cam în ăsta. În cap la ăla. În cap la ăla, da. Aha. În cap la axul, de la pinionul de atac. Eu. Da, văd, acum, de acolo mi-ai șurub, uite. Aha. Vezi, îl are filet aici. Și cum te ieși acum? Dă-l din forță, mă! Păi omul până s-a slăbit odată și după aia tot o mișcat, tot că la mele tot o forța înainte-napoi, înainte-napoi. Și mergând înainte-napoi, dacă s-a slăbit un pic, el și-a dat drumul și tot o vibra, s-a desfăcut. Nu. Dacă nu iasă. Păi de să-și că nu știi ce distanțiere. Să nu, dacă scoți șurubul, le pică distanțierele de acolo. Trebuie să le iei, avem distanțiere de reglaj aici. Dacă luăm șuruburile alea, le pierdem. Un pic în jos, dar până la alea, mai vine de montat. Să luăm siguranța jos de aici. Siguranța de la piuliță. Să împinge bunca acolo și slăbim piulița de la trompa lungă. Aici ne-am chinuit, bătrân, când mi s-a rupt planetar. Păi ne trebuia să dăm pe adent. De-abia au pus betul alt piulițele în cap la aia acolo. Când atunci când s-o rup la tine, trebuia să dăm partea asta întâi, ca să dăm pe aia altă. Dar noi n-am mai dat-o și am lucrat între ele acolo. S-o chinuire, bă, săracu. Eu nu m-am gândit că le poate pune, bă. Să stai tu cu capul în jos, cu lovă tâni. E numai genunțul, cabină. Îl duceau genunțul, săracu, de fiarele alea. Acum trebuie... Las un pic trompa mai în afară. De roată? Ia, mișcă de așa. Așa, așa, opa, ajunge. Și asta o luăm afară? Da. O luăm afară. Bă, și atunci chiar ne-am uitat. Mă, ce bune zroțele, mă, care trag, mă, motrice. Noi. Demontăm trompa jos. Trage costică. Stai așa. Hai să iau un pic o... De ce nu iasă, mă? Aici piulița e desfăcută, mă. Hai să bag o rangă aici, țin un pic. Hai cu ea acolo. Acum trebuie demontată frâna. Trebuie demontată eu priza, bă, ce e aici? Și frâna și aia la altă. Păi ca să putem da jos corona aia, cum să nu? Și aia la altă.
cealaltă. Uite, corona e ruptă. Umeria de la corona. Îl luăm butucul jos. Butucul de cuplare. Iulița. Iulița și siguranța. Demontează frâna jos. Numai pe partea aici nu vrei frâna. Asta e dreapta. Pe stânga n-ai frână? Cum îți descurci? Ai un pic de unlie aici. La frână. Cred că e simeringul de aici. Cam unsă. Asta e de aici. Nu trebuie nostru, trebuie două. Asta e de aici. Ce-i încrică? E la frisă. Demontăm placa de presare. Uite că e tot un lie aici din cauza de la simeringul, la simeringul ăsta. Ai un lie la frână. O să dăm și butucul de la ăla, că nu putem scoate corona afară. Trebuie să... garniturile, straf. Se zbune, dar nu zbune jos. Apa aia s-o rupți. La care, la care am umblat? Lasă-l. Da, aia, n-am cărpit la ea. Da. Tot am cărpit la ea. Dă-i clichetul, că mi-are mai uite. La cheia de 19. Pune-o, Costică, pune-o acolo lângă aia l-altă, în partea a dreaptă. Ia, bă, discurile. Îți spune-o, n-ai nu le-ai regla ca lumea. Am strâns o tăcă câte o țâră numai. Și? Numai un pic, dacă o strângi, rămâne țapă-nă ei. Atunci a trebuit schimbat arcurile. Du-l acolo, uite-l, da. Bătrânii, am încercat de 20 ori, am strâns să nu mă țină cât o fac să prinde. Cum prindea, cum ieșa cum vine. Trebuie să scoatem corona, vară. Asta mare? Asta mare. Hai eu, pun acolo jos. Zămată pe priză, pot singur să axul de la priză, prinde axul de la priză, axul intermediar. Acum putem face butucul de la diferențial, să dăm diferențialul jos. Butucul de aici? Ăsta, primul. La butucul de la reduc, de la diferențial. Aici avem și de reglaj pentru reglarea jocului la diferențial, înțelegi, față de pinionul de atac. Este aici, ai uite băgat. Ia că mi-a arătat pe partea aia. Așa. Vedele, pachetul, no, aștia trebuie avut de grijă cât e, sunt sus, trebuie să fie și jos. Acum reglajul a fost bun, când îl montăm înapoi, atunci vedem dacă avem joc și dacă are joc, mai scoatem una, dacă nu,
scoatem una de aici, punem una dincolo, în funcție de cum e jocul, pe care parte e. Că mai are una acolo, nu. Să se iu pe ale jos. Așa, așa, stă deja. Trei. Și șapte și două, nouă. Să iu care zi jos, asta? Nu contează, că ele-s la fel, toate. Dar să fie la numere egale și egale în grosime. Ia butucul, pune-l acolo de-o parte. Ia și chiștoacii de la țigări. Apoi pe partea aia la altă, să nu le încurcăm. Aici? Trebuie să-l găsesc altceva. Ia ulei, nu-i bună asta, vede? Că asta e băgat în pământ. Ia uite, ranga asta. Ui, șit? Bine. Să se iasă ușor, mă. A ieșit bine. Hop, când e unul de... Iată, când e unul planetar. Nu, ăsta unde îl pun, mă? Trebuie să știi în care e pe partea, care e pe alta. Pune-l acolo, pe partea dreaptă. Ăla e pe stânga. Și ăsta e pe dreapta. Pune-l aici, din goș. E pe stânga ăsta, ăla e pe dreapta. Dar el nu contează, că la mea e oriunde. Hai să vedem cum scoatem... Luăm ăsta afară? Ia, diferențialul. Grupul? Grup? Grupul. Tot acolo.